Dragi copii, dragi profesori, bine ați venit la o nouă întâlnire cu astronomia și cu neapărat cu astronomia, dar și cu spațiul cosmic, pentru că, după cum am anunțat și probabil știți, perioada 4-10 octombrie, fiecare an se aniversează Săptămâna Mondială a Spațiului Cosmic. Este o activitate în care popularizăm, desigur, astronomia, dar și domeniul acesta al spațiului și al cosmosului. De ce aniversăm această activitate? Undeva prin anul 1999, adunarea Națiunilor Unite a stabilit ca intervalul acesta, 40 octombrie, a fost marcat de două evenimente importante, să zic așa. De 4 octombrie 1957, omenirea a reușit pentru prima dată să ajungă efectiv în spațiu, da? Trimițând primul satelit artificial Sputnik 1. Iar 10 ani mai târziu, pe 10 octombrie 1967, s-a semnat tratatul pentru utilizarea pașnică a spațiului cosmic, da? Și a resurselor de spațiu cosmic. Este un lucru important, cumva, și astăzi, în ciuda conflictului, războiului, probabil știți, pe stație internațională, sunt acolo astronauți și din Statele Unite, dar și ruși, deci încă nu există. La acest nivel, cumva, există o colaborare pașnică în acest domeniu. Nu știu pentru cât timp, dar cel puțin până în prezent lucrurile sunt ok din punct de vedere al cercetării în acest domeniu și a explorării spațiale. Noi, fiecare an, am organizat câte o activitate cu acest prilej, cu Săptămâna Spațiului Cosmic. Aș vrea să amintesc că acum 13 ani, în această perioadă, chiar pe data de 7 octombrie, mai precis pe 9 octombrie, 2010, s-a înființat astronomul Perseus. Deci, cumva, astăzi este sau perioada aceasta este o zi aniversară a Clubului de Astronomii și cu această ocazie doresc să vă urez la mulți ani membrilor Clubului de Astronomii. Profit de fiecare dată când avem momentul acesta aniversar să fac invitația să se înscrie, da? Cei care doresc sau cei care conștientizează că ar avea această pasiune sau și-a dorit să afle mai multe lucruri despre spațiu, despre astronomie, despre științe în general, să se înscrie, să facă parte din echipa astroclubului Perseus. O să vă arăt la final pe site cum puteți să faceți, deci puteți să vă scrieți și online, deci puteți să vă scrieți online pe la Clubul de Astronomie, sau puteți să vă treceți și pe un tabel. Desigur, cine dorește și vrea să mai facă și altceva în afară de, nu știu, lecțiile la școală. Și, da? Este o activitate extrașcolară, Clubul de Astronomie se pune activitate și din voluntariat. O să vă explic cumva pe parcurs cei care vă înscrie și când o să ne întâlnim la diferite activități, la lecții în mod special, probabil atunci o să primiți mai multe informații. În general, întâlnirile la Clubul de Astronomie sunt în weekend, sâmbătă. Cam o dată la două săptămâni. Deci nu vă feriați, o să aveți un program super încărcat dacă veniți la Clubul de Astronomie. Ca la fiecare activitate importantă, obișnuim să avem și un invitat. Anul acesta am decis să invit pe Claudiu Tănăsenea. Este pentru prima dată la noi în Bârlad. Să-i urăm bun venit. Dânsul este din Cluj-Napoca, lucrează la Institutul de Cercetare pentru Instrumentație Analitică, este pasionat pentru cercetarea cosmosului, colecționar de meteoriți, este fondator a site-ului Parsec.ro, este space editor la revista Știință și Tehnică, ați auzit de revista Știință și Tehnică, cu siguranță, și autor al cărții Cuibii prin Galaxie. O să vă prezinte și Claudiu mai multe informații, așa arată cartea, da? Cuibii prin Galaxie. Astăzi o să vorbim despre
lună, da, ne întoarcem pe lună și da, o să explodăm și planeta Marte. Deci o să vorbim despre întoarcerea spre lună și drumul spre Marte. Acum o să invit pe Claudiu să ne povestească mai multe lucruri despre ce face el în acest domeniu și despre prezentarea aceasta cu lună și cu planeta Marte. Mult succes și mulțumim foarte mult că ați venit la noi și ați onorat cu prezența activitatea noastră. Eu vă mulțumesc pentru invitație, pentru că e prea că sunt un burlar și, sincer, pe rușinea mea nu am auzit foarte multe lucruri despre burlar, dar știam că aici la burlar este astrocubul Perseus. Asta știam, asociam burlarul cu astronomia, știam că este un observator astronomic și așa că am fost bucuros să vin aici și să văd observatorul, să văd atât de lucrurile care, eu nu știu dacă ați fost aseară câțiva dintre voi sus, dar vine seara, tine care se întoarce în telescop, mie mi-a plăcut, adică e o activitate plăcută pentru copii și pentru tine. Eu sunt fizician și, așa cum a spus Ciprian, sunt pasionat de spațiul cosmic și încerc să aduc spațiul cosmic pe Pământ, să fac accesibil nu doar copiilor, tinerilor, ci și oamenilor maturilor. O să trec la prezentare și la finalul prezentării, dacă sunt întrebări, o să vă rog, pentru că ar fi bine să fie un dialog, o discuție, nu neapărat o prezentare așa unilateral din partea, da? Cred că ar fi mai interesant asta. Aici, în imaginea asta, o să încep cu o superbă imagine a craterului Shackleton, pentru că va fi locul unde ne vom... E locul unde ne vom întoarce pe lună, adică când spun ne vom întoarce, noi, oamenii ne vom întoarce pe lună, echipajele umane se vom întoarce pe lună și craterul ăsta așa că tot este deosebit. Toți vor să ajungă aici, și americanii, și chinezii, și rușii, și toți ceilalți, și europenii. Anumite părți din acest crater sunt veșnic de umbră. Acolo temperaturile sunt foarte, foarte scăzute, craterul este undeva la polul sublunar. Și din această cauză, noi credem că, sau cercetătorii care studiază ce se întâmplă acolo pe lună, cred că ar putea găzdui acest crater cantități impresionante de gheață, de apă înghețată, iar apa nu este utilă doar ca să o consume, să o reuții sau să o folosească pentru igienă. Apa poate să fie descompusă, dacă avem electricitate, și asta avem aceste panouri fotovoltaice, pe care putem apăsa partea solită a craterului, da? Putem descompune apa în hidrogen și oxigen și acesta putem folosi drept combustibil pentru a pleca de pe lună mai departe. Dar spre Marte și după aceea și mai departe. Deci putem să găsim combustibilul necesar explorării spațiale pe lună. Pentru asta trebuie să ajungem pe lună. Înainte să ajungem pe lună, încă o imagine care mie îmi place foarte mult este imagine cu Pământul și Luna. Dar ce este și mai interesant este că această imagine a fost luată de pe Marte. Pe Marte avem niște sonde, cred că acum sunt vreo 7 care sunt active în jur, pe Marte. Una dintre aceste sonde s-a uitat spre Pământ și a făcut această fotografie. De obicei, sondele astea se uită spre solul marțian și ne dă tot felul de hărți și cu relieful marțian, dar din când în când mai fac și astfel de imagini spectaculoase. Așa că ar trebui să pornească echipajul de aici, de undeva, și să ajungă până aici, pe Pământ. Este o excursie care durează aproximativ 3 zile, plus 3 zile întors, cam atât de durează. Dacă ai o rachetă bună, de exemplu, acum avem o sondă japoneză, ei nu au la dispoziție o rachetă foarte bună și pentru a consumă, pentru a reduce combustibil, fac câteva luni până ajunge pe lună. Dar asta nu este o poveste. Mie mi se pare că în zilele noastre se întâmplă foarte multe lucruri în spațiul cosmic, sunt foarte multe evenimente. Și mi se pare că acum se întâmplă ce ceva se întâmplă acum vreo 20-30 de ani. Mi se pare că am pierdut așa, cel puțin un deceniu, care nu știam exact în contul să îndreptăm, din multe motive. Dar acum, iată, în sfârșit, pe timp o să mergem pe lună și putem să ne întoarcem astăzi pe lună, pentru că în ultimii 30 și ceva de ani ne-am antrenat aici pe orbita Pământului, pentru că ce aveți în imagine nu este o navă spațială dintr-un film science fiction, este chiar Stația Spațială Internațională. Așa arată Stația Spațială Internațională, fotografiată din o capsulă care pleca cu echipaj înapoi spre Pământ. Pentru că aceste panouri solare foarte, foarte mari, acum se mai instalează cu un sistem panou solar noi, asta e imaginea fi mai veche de câteva luni, acum cred că sunt montate încă două seturi de panouri solare de generație nouă,
Asta puteți vedea și voi pe cer. Din când în când trecem deasupra noastră, există un site, Heavens Above, intrați acolo, introduceți coordonatele sau chiar localitatea pe știri coordonatele și vă spune când să vă uitați pe cer, unde să vă uitați pe cer și o să vedeți așa un punct care este foarte cerul, mai strălucitor decât Venus, deci este, stați-ați pasionat, pentru prima dată în istorie, un obiect creat de om este al treilea cel mai strălucitor decât pe cer, pe Soare și Lună. În anumite condiții, după timpul, dar ajunge până la -3.6 magnitudine de dată. Și când vă uitați la stația spațială, să știți că acolo sunt oameni. Pentru că pe stația spațială, din 2 noiembrie 2002, în permanență, a fost cineva la bordul stației. Cel puțin 3 persoane au fost acolo, dar nu mai mult, cred că maxim au fost 13 simultan. Deci, de 23 de ani, 270 de persoane din 21 de țări au zburat spre și dinspre stația spațială, că nu a rămas nimeni blocat acolo. Mă rog, mi-am rămas blocat întotdeauna, dar din asta. Unii au zburat mai multe ori, pe care pot a fost de 5 ore. A fost un rus care 5 ore a fost pe stația spațială internațională. Este cel mai mare, cel mai costisitor proiect internațional. A costat și costă în continuare, pentru că încă sunt bani acolo. Aproximativ este o estimare, așa și prima dată se estimă, în jur de 150 de miliarde de dolari. Este mai mult decât a costat programul Apollo, prin care America a ajuns pe lună prima dată. La acest proiect ia parte, ordinea care le-am pus ar fi trebuit să reflecte bugetul alocat, dar cei mai mulți bani sunt din partea NASA, deci America are cred că anul de jumătate din costurile aferente. Roscosmos, adică Agenția Spațială Rusă, Agenția Spațială Europeană, ESA, JAXA, Agenția Spațială Japoneză și Agenția Spațială Canadiană. Dacă vă uitați la stația spațială și dacă nu ați văzut-o până acum, vedeți că este compusă din niște module. Astea de aici, mai sunt în spate, și astea sunt niște pâne de susținere pentru panourile solare. Ei, acest modul are cam divisiunea unui autobuz, cam așa să imaginați, că sunt mai multe autobuze lipite acolo de altele. Și erau diverse nume, de cine le-a construit și cine le-a lansat. Avem modulul Zarya și modulul Zvezda, care sunt rusești. Modulul Unity, asta două fărăsă de prima dată, a fost Zarya și apoi Unity Zvezda, pe Unity, sau ocupra pe orbită. A urmat Destiny, un nou modul american, Harmony, tot american. Columbus, l-am făcut cu Bol, pentru că este modulul european. Este la Agenție Spațială Europene și România este membru a Agenției Spațiale Europene, deci avem și noi dreptul să ne experimente aici la bordul Columbus. Kibo, după cum spune și numele, este japonez. Și Nauka. Nauka este ultima ediție la Stația Spațială Internațională. Este un modul rusesc. A creat niște probleme când a înlocat. I s-au apunit motoarele timp ce era înlocat acolo și era peste cap Stația Spațială, dar este o altă poveste. Din păcate, nu vom mai avea prea mult parte de stația spațială internațională, așa că dacă o vedeți pe cer, uitați-vă bine la ea, că după 2031 el va fi deorbitată. Adică îi se va muta o fel de navă spațială în fața lui, care o va frâna și o va aruca undeva deasupra Pacificului pentru a nu cădea deasupra zonelor uite. Are, nu știu, cred că peste 100 de tone și, cu siguranță, bucăți din stația spațială vor supraviețui dintre din atmosferă. Și atunci e bine ca intrarea să se facă controlat și undeva unde nu prea avem populație. Și asta este doar undeva în Pacific se va întâmpla. Dar nu este neapărat o veste proastă, pentru că, da, imediat. Ce se întâmplă pe stația spațială internațională? Se crește salată. Cum vă spuneam, pe stația spațială internațională ne antrenăm să știm cum să trăim în spațiu pentru cât mai mult timp. Să putem să mergem pe lună pentru 6 luni, să mergem pe Marte pentru un an, doi. Și atunci trebuie să avem ce să mâncăm. Nu putem să ducem cu noi doar mâncare dezidratată și pastile și pastă, tuburi și așa mai departe. Trebuie să avem cu noi proaspete. Și această salată a fost crescută la bordul stației spațiale și mâncată de către astronauții de la care s-au avut la bordul stației spațiale. Arteicuți au mai crescut. Astea sunt exemple de legume care cresc repede. Deci atunci trebuie să așteptăm foarte mult să crească și de asta au fost alese. Pentru că au un ciclu destul de scurt de dezvoltare, de creștere. Foarte mult timp se pierde cu mentenanța stației spațiale internaționale. Adică, din când în când, astronauții îmbracă aceste costume spațiale destul de complicate. Ele sunt practic niște minimale spațiale. Au acolo
oxigen, vreau să-i asigură temperatura constantă și așa mai departe, și ies în afara stației spațiale din robotic pentru a repara stația, pentru a instala lucruri noi. De exemplu, am avut probleme cu lichidul de răcire. Am trebuit să duc o pompă să montez în afara stației ca să poată să nu aibă probleme ulterior. Asta este o știre destul de recentă, de acum câteva săptămâni, 7 septembrie, o lună, prin care o companie privată din Statele Unite a desfășurat un experiment la bordul stației spațiale crescând un menisc pentru genunchi. El a fost crescut acolo pentru că acolo sunt alte condiții de gravitație și creșterea acestor meniscuri sensibile, de am înțeles, pentru genunchi, se poate face mai bine decât pe Pământ. Meniscul a fost adus pe Pământ și va fi folosit pentru a trata un genunchi bolnav. Deci, iată exemple la care nu ne gândeam că pot să fie aplicații ale explorării spațiului. Adică, când vom fi mult mai în vârstă, să avem genunchi la fel de tine ca acum. Asta este interiorul modulului european Columbus. Undeva aici, astea sunt niște rack-uri care au loc experimente, adică se montează experimentul, se dă drumul și din când în astronautul vine și mai adaugă apă sau scoate apa sau adaugă o substanță chimică și mai departe. Astronauții fac toate experimentele, ele sunt gândite pe Pământ și lansate în spațiu. Și aici, într-un din rack-uri astea, nu știu unde, nu mai știu unde, va avea loc un experiment care este gândit în România și pentru care hardware-ul, adică partea sculele necesare, se fac tot în România. Deci, atunci și România are experimente la bordul stației spațiale internaționale. Și dacă sunt grau de amator dintre voi, probabil că știți, dacă nu știți sau dacă nu sunteți grau de amator, vă pot spune că toți astronauții sunt și radioamatori. Ei acolo au un sistem de radio de comunicație și când trec pe deasupra noastră, dacă intrați pe frecvența lor, îi puteți auzi să puteți intra în direct cu ei. Asta dacă ei au timp liber să facă acest lucru, pentru că unii sunt foarte ocupați, dar când au timp liber, trec pe deasupra auditorii țării, zone, continente și povestesc cu cei care în acel moment se aibă frecvența respectivă. Unii astfel de evenimente sunt pregătite înainte, organizate și cred că la Bucure s-a făcut o treabă de genul ăsta, s-a trimișat, am auzit, când niște elevi sau studenți au intrat în direct cu stația spațială, care a fost așa, o chestie de via, s-a așa înainte. Dar ei vorbesc cu noi și când au timp și dacă ne gândim să fim sub ei, ei trec pe deasupra noastră. Și din când în când se mai și relaxează, pentru că stația spațială are și perestre, e o cupolă, așa se numește, e o fereastră cu mai multe ublouri, o secțiune cu mai multe ublouri, și este, cred că, cea mai bună priveliște pe care o poți avea la bordul stației spațiale. Este imagine reală generată de calculator. Acolo ei stau, citesc, se relaxează, se uită pe geam. Un astronaut canadian a avut și o chitară și a compus un videoclip la bordul stației spațiale. Deci sunt și momente de genul ăsta. În prezent, pe stația spațială sunt 7 persoane. 4 au ajuns acolo cu o capsulă întreagă și 3 cu o capsulă Soyuz. Dacă vă uitați la numele lor, să vedeți că un rus a ajuns cu o capsulă americană și un american a ajuns cu o capsulă rusă. Deci ei acolo încă se înțeleg. Acum, din când în când, nu mi-am auzit la știri că Rusia vrea să se desprindă de stația spațială și să-și facă stația lor proprie. Ei spun asta dinainte să înceapă războiul, deci nu are legătură una cu alta. Adevărul este că stația spațială nu poate exista dacă se rupe în două. Pentru că calculatoarele de bord sunt în partea rusă și generarea electricității sunt în partea americană. Partea americană nu are propulsoare, doar partea rusă are propulsoare. Deci propulsoarele nu funcționează fără partea electrică. Dacă rușii își desprind partea lor, el nu câștigă nimic. Pentru că americanii rămân fără propulsie, rușii rămân fără electricitate. Americanii rămân și ei fără propulsoare de bord. Deci nu poate folosi nimeni jumătate de stație. Stația spațială a fost gândită ca un proiect de colaborare internațională și poate să fie folosită doar într-o colaborare internațională. A, și Constantin, care dintre ei era Oleg Kononenko, când va veni pe Pământ peste 6 luni, va deveni prima persoană care a rămas în spațiu timp de peste 1000 de zile. Deci va avea recordul de număr de zile cumplate trecut în spațiu. Asta se va întâmpla anul viitor, din martie.
Și nu doar stația spațială se află deorbită, acum și o stație spațială chineză. Se numește Tiangong. Tiangong înseamnă Palatul Celest, mandarină. Este acolo de ceva vreme deja, este a treia stație spațială chineză, dar e cea mai complexă. Nu e la fel de mare ca și cea internațională, e chiar mai mică decât ea, are doar 3 module. E un modul central, 2 module alăturate și asta este o navă cadră de transport, deci nu e un modul permanent la stație spațială. Tianzhou, parcă e. Chinezii au spus că vor alătura încă alte 3 module pe care ei le-au construite la sol, pentru că de obicei în aerospațiale se întâmplă așa, aerospațiale foarte scump, îl facem duplicat, pentru că dacă la lansare l-ai pierdut, să poți să ne înlocuiești ulterior. Și atunci chinezii, pentru fiecare modul care l-au construit pentru stația spațială Tiangong, au făcut tot un duplicat la sol. Ei, toate lansările au fost cu succes. Acum i-au rămas practic cu o stație spațială la sol și decât să o păstreze, să o pun în muzee, pot să le lanseze și pe aceleași și o să le conecteze mai departe. Sunt 3 taikonauți la bordul stației spațiale, așa se numesc astronauții din China. Nu o să încerc să le pronunț numele, că nu o să reușesc. Dar vreau să vă spun că Deng Qingming, probabil, este bunic. Deci are un bunic de orbită. El este cel mai longeviv astronaut selectat vreodată, nu doar chinez, ci din toate națiile, pentru că s-a înscris în programul spațial în 1998. Și de atunci a tot fost respins pentru zbor, nu a fost considerat dat de zbor. Dar, iată, în 30 decembrie 2022, deci din 98 până în 2019, voi când s-a n-au trecut, a fost selectat pentru a fi trimis în misiunea Shenzhou 15. Deci e cel mai longeviv și între timp, cum spuneam, a ajuns că e și bunică, este primul bunic care a ajuns pe orbită. Cum vă spuneam, stația spațială internațională va dispărea după 2031. Nu știu exact care sunt planurile Chinei, dar probabil că după 2030 o vor locui și ei. Dar nu este o tragedie, pentru că deja sectorul privat, în special în Statele Unite, a început să vină cu propuneri la cererea NASA pentru viitoare stații spațiale, stații spațiale comerciale, se numesc, adică nu sunt doar finanțate de la bugetele de stat din diverse țări, ci și chiar de companii. Că știți, prima este Gateway și este o stație spațială tot așa guvernamentală, adică finanțată din bugetul diverselor state, sunt 3 în acest caz, 4, cu anumitatea Canada, deci Statele Unite, Europa, în ansamblu, Japonia și Canada. Canada vine ca de obicei cu un braț robotic, dar celelalte 3 vor avea module. Această stație Gateway, însă, nu va fi pe orbita Pământului. Este o stație spațială care o va avea pe orbita Lunii. Vom vedea în continuare de ce e nevoie această stație spațială Gateway. După ce nu vom mai avea stația spațială internațională, vom avea probabil mai multe stații spațiale comerciale. Și una dintre ele, probabil, se va arăta așa. Ea se numește Starlab și este o colaborare între Voyager Space, Airbus și mai nou Northrop Grumman. Astea 3 companii au pus bani împreună și au zis, ok, vrem să facem stația spațială mică, dar mai avem un membran de sender-ul, pentru că vom putea mai multe astfel de stații. Adică, într-una dintre ele se desfășoară experimente de, nu știu, biologie, să zicem, o crește minicul pentru a zice bun. O altă stație spațială va fi destinată creșterii de cristale, o alta antrenării astronauților, alta pentru creștere de gume, probabil. Deci, mai avea multe astfel de stații spațiale de mici dimensiuni, pentru că ele pot să fie lansate, adică o lansare, pac, deja am o stație spațială. Nu mai trebuie 10 de lansare ca la stația spațială internațională. Un alt proiect mult mai ambițios, la care, pe ultimele știri, se pare că Blue Origin a cam renunțat, este o stație spațială mai mare, numită Little Reef. Diametrul acestor module ar fi de vreo 7 metri, ceea ce o face mult mai mare decât stația spațială de astăzi, care are 4 metri jumătate. Little Reef este ideea companiei Blue Origin și Blue Origin este compania lui Jeff Bezos, despre care poate ați auzit eu, deci a luat unul din lume, a avut Amazonul, și finanțează astfel de programe spațiale, dar nu știm dacă va continua să o facă în acest timp. Axiom Space este o altă companie care actualmente ia bani de la turiști bogați pe care îi zboară pe stația spațială internațională, adică face un fel de turism spațial.
Generația spațială fiind astronaut sau cercetător de carieră se simt deranjat de prezența turiștilor pentru că le încurcă lor un pic programul, treburile și atunci cei de la acțiune nu au avut nicio problemă. Noi o să facem niște module de genul ăsta pe care le atașăm stației spațiale internaționale și când noi trimitem turiști în spațiu, ei vor sta în camerele lor, adică în aceste module private. Când stația spațială internațională nu va mai fi, aceste module se vor desprinde, vom umpla altele de el și vom avea un hotel orbital, adică o stație spațială privată, unde vor zbura cei care au cel puțin 80 de milioane de dolari. Am avut costă biletul spre noastră de destinație. Heaven 1, sau Heaven 1, de la compania VAST, este o stație spațială care poate să fie lansată tot așa cu o singură rachetă Falcon 9. Aici am capăt, vedeți, și o capsulă Dragon, care astăzi este folosită pentru stația spațială internațională. Este o companie nouă, dar din această companie, din VAST, fac parte ingineri care au lucrat la SpaceX. Și asta spune multe despre potențialul companiei și probabil va fi una din variantele de stații spațiale după 2030. Ați auzit probabil de Starship. Starship este viitoarea rachetă de la SpaceX pe care Elon Musk vrea să o construiască, cu care Elon Musk să ajungă pe Marte. Mai are mult până acolo, când a ajuns pe orbită, dar în viitor, o astfel de Starship ar putea să fie convertită într-o stație spațială, pentru că diametrul, volumul intern al lui Starship este undeva pe la 1000 de metri cubi. Și 1000 de metri cubi este și volumul intern al stației spațiale internaționale de astăzi. Deci cu o singură lansare de Starship, dacă funcționează și dacă se poate converti într-o stație spațială, am rezolvat problema. Mai avem, nu am poză cu stația spațială rusă, dar ultima pe listă este stația spațială rusă, Russian Orbital Space Station, de la Roscosmos. Nu știu dacă se va întâmpla, rușii vor să-și construiască stația spațială proprie. Ei sunt nemulțumiți de ISS pentru că nu trece atât de des asupra teritoriului lor. ISS, adică stația spațială internațională, a fost construită ca să funcționească pe toată lumea. Asta trece deasupra Europei și deasupra Americii și deasupra Rusiei. Ei bine, ei vor o stație spațială care să treacă mai mult pe deasupra teritoriului lor și va fi situată pe orbită polară, spre deosebire de actuala stație spațială care nu e pe orbită polară. Dar trebuie foarte mult spart pentru acest lucru și, având în vedere ce se întâmplă astăzi, mă doresc că Rusia va fi capabilă în următorul deceniu să facă acest lucru. Nici înainte nu stăteau foarte bine în acest lucru finanțe, era și la mine foarte mare, a fost și el mari probleme cu corupția și au construit un cosmodrom nou pe la Crestru, neparat al Rusiei, cu mare întârziere și mari cheltuieli, detalii care au fost înainte de asupra, acum au și alte probleme. Bun. Am rezolvat cu stațiile spațiale. Acum să vedem ce înseamnă programul Artemis. Între 1969 și 1972 am avut programul Apollo, prin care echipaje de astronauți americani au ajuns pe Lună. Între timp, programul s-a încheiat și acum s-a lansat un nou program numit Artemis. Știți că Artemis este sora geamă lui Apollo. Și din programul Artemis, de această deosebire de Apollo, vor face parte și femei. Deci vom avea astronaute care vor ajunge pe Lună. Și de asta se potrivește și mai mult acest nume de Artemis. Deja Artemis 1 s-a întâmplat. S-a încheiat misiunea, a derulat cu succes, între 16 și 19 noiembrie și 11 decembrie 2022. Ce s-a întâmplat atunci? Această rachetă, care se numește SLS, a fost lansată din Florida, și în vârful rachetei se află capsula Orion și modulul de serviciu european. Deci are și Europa o parte importantă aici. Am pus și modificat traiectoria în dată. Deci a plecat din Florida, a dat un ocol lunii, s-a înscris pe orbită alungită în jurul lunii, după care s-a întors din nou pe Pământ. A fost doar un test să vedem dacă funcționează racheta, dacă merg motoarele, dacă această capsulă supraviețuiește pe aceste excursii și așa mai departe. Deci ne-a fost un succes. Totul s-a desfășurat foarte, foarte bine. Între timp, Statele Unite au inițiat așa numitele acordul Artemis, care vin cumva, poate în completarea acelui acord de folosire pașnică a stațiului cosmic, dar este concentrat pe Lună. Adică mergem pe Lună, o exploatăm în mod pașnic și suntem de state senatare în acest moment, pe care e și România. Deci și România este parte a acestui efort de a ne întoarce pe Lună. Știu că la bordul capsulei Orion sunt componente electronice care sunt create și testate în România. Deci avem și noi o mică contribuție la programul ăsta Artemis.
Artemis 2 urmează cândva în viitor, dacă nu cumva 2025, mai realist, vom vedea. Deja a fost ales echipajul și, cum vă spuneam, deja avem și o femeie care va da un acord unii, nu vor ajunge pe suprafața Lunii, pășit pe Lună, dar știm sigur că de Artemis 3, dintre cei doi care vor ajunge pe Lună, cu siguranță va fi și o femeie. Cristina Koch este una din cele mai experimentate astronaute din grupul de astronauți al NASA. A stat aproape un an de zile pe Stația Spațială Internațională. Rick Weissman și Victor Glover au fost și ei pe ISS. Jeremy Hansen însă este un canadian și va fi pentru prima dată în spațiu. Ceea ce e un pic ciudat, adică pentru că când zbor în spațiu să zbor în jurul lumii, nu s-a mai întâmplat până acum, pentru că de obicei îi aleg pe cei mai experimentați să facă acest lucru, dar Canada nu are astronauți foarte experimentați, sau foarte mulți astronauți experimentați. Și Canada este parte din programul Artemis, așa că trebuie să fie și un astronaut canadian care va ocoli luna. E vorba de o misiune mai scurtă decât Artemis 1 și mai simplă, adică nu va mai fi două poluri în jurul lunii, cum a fost în Artemis 1, va conjura o singură dată luna și se vor întoarce înapoi pe Pământ. Asta rămâne cu misiunea Apollo 8, dacă mă țineți minte, din 1968, cam așa a întâmplat și atunci. Tot așa, pentru a testa dacă la bordul capsulei Orion pot să supraviețuiască acești astronauți și să se întoarcă cu bine acasă. Și să sperăm cum vor face, pentru că urmează Artemis 3 și Artemis 3 înseamnă o nouă aseptizare. Acum, când va avea loc Artemis 3, revenim de văzut, asta spune 2025, dar spune finalul anului 2025, ceea ce ne face cumva să credem că probabil va fi 2026 cel mai devreme. Pentru că Artemis 3 să se întâmple, trebuie ca multe lucruri să meargă bine, nu doar racheta SLS care este aici și care până acum a fost testată cel puțin o dată și nu au fost probleme. Cu capsula nu vor fi probleme, doar că va funcționa și asta. Modulul de serviciu european, adică asta, legat de capsula Orion, deci capsula e aici, modulul e în spate, modulul asigură propulsie, combustibil, panou solar, deci fără modulul european, capsula Orion n-ar putea ajunge pe Lună. Dar, capsula Orion nu poate să ajungă decât pe orbita Lunii și să se întoarcă pe Pământ. Cum ajung astronauții de pe orbita Lunii pe Lună? Pentru asta au nevoie de un alt vehicul. Vehiculul momentan se numește Starship. Dar, ca acest vehicul Starship să ajungă pe orbita Lunii, el trebuie să ajungă pe orbita Pământului, nouă dată de la multe ori, pentru că trebuie să fie alimentat cu combustibil. Deci trebuie să vedem la multe lansări Starship, probabil vreo 5 sau 6, să fie transferat combustibilul din Starship-ul proaspăt lansat în acest Starship lunar. Acest Starship lunar să ajungă pe orbita Lunii să se întâlnească cu Orion, sau Orion, astronauții să ajungă la bordul lui Starship și Starship să ajungă pe Lună. E complicat. Și încă Starship are probleme pentru că nu am văzut pe orbita Pământului până acum. Deci mai au vreo 2-3 ani care se rezolvă toate aceste probleme. Așa va arăta misiunea Artemis 3. Deci vor pleca pe Pământ, vor ajunge aici pe orbita Lunii, este o orbita lucită în Lunii, se vor transfera la bordul unui lander, adică lui Starship, și vor ajunge pe Lunii. Mai vor veni acasă. Pare simplu, dar e foarte complicat. În viitor, vom avea și Gateway, pentru că nu doar Starship va coborî astronauții de pe orbita Lunii pe suprafață, vor fi și alte vehicule, alte landere, cu alte companii. Aceste landere se vor cupla cu stația spațială Gateway, Orion va veni, se va cupla și ea cu Gateway și prin această stație, prin această haltă Gateway, astronauții vor trece din Orion în nou lander și vor ajunge pe Lună. De asta este nevoie să alerge această stație spațială pe orbita Lunii. Artemis 4, momentan, este planificată pentru 2028, ocazie cu care va fi testat și o nouă versiune a rachetei SLS mai puternică, pentru că asta e o poză reală. Iar aici este treapta secundară a rachetei. Da? Pentru că s-au grăbit un pic, nu au reușit să facă o treaptă secundară nouă, au îmbogățit această treaptă secundară pe altă rachetă numită Delta. Între timp, acum se lucrează la această care se numește Evolved Upper Stage. Și care va înlocui această secțiune, va fi mult mai gros și mai mare partea asta, mai puternică. Da? Și atunci vă putea să trimite mai multă masă pe Lună. Deci asta va fi doar din 2028 încolo. Va fi și un astronaut la bordul
capsule orale, nu știm dacă la cură să nu pierdă, probabil că nu aș mai merită. După care urmează Artemis 5 în 2029, va fi montat un braț robotic, făcut în Canada, va avea și un rover, da? A fost și misiunea Apollo rover. Și după care o asemnizare cu Blue Moon. Deci nu cu Starship, cu Blue Moon, pentru că, așa cum vă spuneam, sunt și alte companii care lucrează la un lander, da? Și una din companii este chiar Blue Origin. Probabil în 2030 sau după vom vedea Artemis 6, dar deja intrăm în terenul science fiction-ului. Mai sunt foarte multe lucruri care trebuie să se întâmple pentru ca să avem noi Artemis 6. Însă, nu doar americanii, europeni, japonezii și canadienii vor să ajungă pe lună, și China și Rusia vrea să ajungă pe lună, și China nu colaborează cu NASA, nici Rusia nu mai vrea să colaboreze cu NASA pentru programul Gateway sau pentru programul Artemis. Și inițial, Rusia și China au făcut un program care se numește International Lunar Research Station, sau ILRS, prin care cele două puteri spațiale, cele două națiuni, se ajung împreună pe Luna. Tot în Crater-ul Shepard. Au fost așa câteva misiuni din acest program ILRS, au fost Chang'e 4 și 5, și China se mișcă deja foarte, foarte bine în acest domeniu, pentru că Chang'e 4 a reușit să trimită un lander și un rover în fața îndepărtată a Lunii, adică nu cea pe care avem noi, ci cea din spatele feței pe care ne-o vedem. În 2020 au reușit să... a fost a treia națiune care au adus probe de pe suprafața Lunii, aproape 2 kg. Anul viitor, în martie, vor lansa un satelit Reveu, pentru că dacă vrei să studiezi partea îndepărtată a Lunii, unele nave nu trec prin Lună ca să ajungă pe Pământ, ci ca să-și transfere datele și să treacă unei sondei, trebuie să pună o sondă dincolo de Lună, un fel de Reveu, în care să comunice cu Pământul și cu sondele care se află pe Lună. Și asta s-a întâmplat anul viitor. Deja există acolo satelit, dar e o variantă mai veche și o să pună Lună în nou. În 2024, deci tot anul viitor, Chang'e 6 va duce din nou probe de pe suprafața Lunii, probabil pe fața îndepărtată a Lunii, ceea ce a fost premieră. În 2026, Chang'e 7 și 2028, ISRO înseamnă In-Situ Research Utilization, adică ei vor încerca să folosească recolitul lunar pentru a imprima 3D diverse componente. Avem aceste imprimate 3D care fac lumea noastră și ei vor să-și creeze, nu știu, cărămizi din recolitul lunar pentru viitoarele bază și mai departe. Dar, din nou, suntem așa pe un teritoriu science fiction. Oricum, programul chinezesc merge foarte bine. Programul rusesc însă a început cu stâlpul, pentru că anul acesta, luna 25, probabil știți, trebuia să ajungă pe lună, a ajuns pe lună cu viteză prea mare și s-a prăbușit, a făcut un crater acolo. În 2027 și 2028 au trebuit să urmeze alte misiuni lunare, în 2027 luna 26, care trebuia să fie doar o sondă orbitală, fără să ajungă pe lună, și teoretic mai simplu. Urmată de luna 27 în 2028, care tot așa trebuia să aterizeze, să aterizeze. Nu știm care este programul, având în vedere ce se întâmplă cu luna 25, având în vedere cu finanțele Rusiei și cu actuala ei situație, nu știm care este programul viitor cu misiuni lună, dar vor și ei să ajungă pe lună. Inițial în plână cu China, dar acum mi se pare că lucrurile s-au separat, s-au răcit și între China și Rusia și fiecare începe pe cont propriu. Alte state care iau parte la acest International Lunar Research Station sunt Venezuela, Pakistan, Emiratele Arabe Unite și Africa de Sud. Venezuela este interesantă pentru China din punct de vedere al împrăsării, pentru că este emisfera sudică și China își construiește acolo o rețea de antene cu care se poate să ține legătura cu sondele din Deep Space sau de pe orbita Lunii. Deci nu va trimite Venezuela o sondă, dar va ajuta programul spațial chinezesc. Și așa încet, încet am ajuns pe Marte. Așa se vede un apus de soare marțian. Deci când vom ajunge pe Marte, sau când veți ajunge voi, ăștia mai fi de pe Marte și veți putea analizare, așa se va vedea un apus de soare. Este o poză reală, realizată de un roboțel care se află acolo pe Marte. Cred că asta e făcută de Perseverance. Un roboțel, nu de Perseverance, de Opportunity. Un roboțel care astăzi nu există, dar nu mai este activ. Este acolo undeva pe Marte, înveță, pentru că mi s-au terminat bateriile. Și nu știu de anul încărcat. Așa cum vă spuneam, avem 7 sonde pe planeta Marte în acest moment, active. Cea mai veche este Mars Odyssey. Din 2001 se află acolo, deci e ceva vreme, încă mai are combustibil, până din 2030. Mars Express este o sondă europeană care se află acolo din 2003. Mars Reconnaissance Orbiter, toate posele care le vedeți de pe Marte, de pe orbită, probabil că sunt de la Mars Reconnaissance Orbiter, pentru că ea
ai o cameră de foarte bună calitate care face poze la reliefuri marțial și care vedem așa de sus, de față, fie niște foste râuri sau delte, sigur suntem în Mars Research, Mars Reconnaissance Orbiter. Maven este o sondă americană din 2013, trimis acolo ca să studieze metanul marțian și o să revin la metanul marțian de la slide-uri. La fel face și 3GS Orbiter, o sondă europeană, practic un problemă complex din ExoMars. Are două părți, ExoMars 1 și ExoMars 2. 3GS Orbiter face parte din ExoMars 1, a ajuns acolo în 2016, până cu ceea ce trebuie să fie un lander și pe care ăsta nu a fost niște probleme tehnice și s-a prăbușit pe Marte, nu a aterizat și l-am pierdut. Urmează ExoMars 2, care conține un microboțel, un microover. Probabil înseamnă un boțel coloț care se poate deplasa în suprafața marțiană. El trebuie să fie lansat cu o rachetă rusească, nu s-a mai întâmplat asta din cauza războiului și acum se mută probabil pe Falcon Heavy, pe o altă rachetă, probabil americană. Dar pentru asta trebuie să așteptăm că câțiva, din păcate. Să sperăm că 3GS Orbiter va avea combustibil să-l primească pe probă noastră. Avem și o sondă din Etatele Arabe Unite, se numește HOPE. Mă sincer vorbind, nu e neapărat sonda lor, pentru că e doar o plătită pentru sondă, sonda a fost făcută în Colorado, în Statele Unite. Dar, mă rog, ei au plătit de lucrurile, așa că spune chestia lor. Și Gagarin 1, care este o sondă, evident, chinezească, care se află acolo pentru că are grijă de roverul Jurong. Este un rover care a ajuns pe suprafața marțiană și care crede în ori că nu mai funcționează tot așa pe lucrurile de prebateriile, dar sonda vitală încă este acolo. Pe viitor, ne așteaptă alte teorii interesante. Escapei va fi lansată cândva anul viitor, probabil, și sunt doi CubeSats. Deci două sonde de mici dimensiuni, putem ține în mână, care vor fi trimise pe Marte pentru a testa dacă putem să facem cercetare în vârful de la satelit atât de mici. Sondele astea sunt destul de maricele, le putem ține în mână. Au câteva domne. MOM-2 sau Mangalayaan Orbiter Mission 2 este o sondă indiană care urmează după MOM-1. Mangalayaan este o sondă indiană construită cu un buget foarte, foarte mic. Eu vreau să spun că a costat 70 milioane de dolari. Ăsta este mai puțin decât un buget de film de Hollywood. Deci, vediți-vă la orice film vreți, de care am auzit cu toții, Interstellar, Gravity și așa mai departe, toate filmele astea au costat mai mult decât a costat pe indiană o sondă marțiană. Tianwen-3, în 2029, și NEMO. NEMO ăsta nu are un număr, este Next Martian Orbiter, îi spune NEMO așa de scurt. Probabil că va înlocui Mars Odyssey și Mars Reconnaissance Orbiter, care sunt destul de vechi și NASA are nevoie de o nouă sondă orbitală care să ajute la un rol de comunicație între cele care sunt pe Sol și Pământ. Și cea mai complexă misiune spațială, probabil, care s-a întâmplat vreodată, sau una din cele mai complexe, este Mars Sample Return Mission. Misiunea asta vrea să aducă probe de sol marțian pe Pământ. Noi, în laboratoare, avem astăzi ceea ce se numește meteoriți marțieni, adică avem mici bucăți de pe planeta Marte, dar nu prea știm exact de unde au venit de Marte, când au venit pe Pământ și așa mai departe. Ar fi excelent dacă am putea noi să zicem, uite, vrem din zona aia, care pare să fie o deltă, vrem să luăm acolo câteva kilograme sau câteva sute de grame de probe și vrem să ne uităm să vedem cum sunt cumva niște forme de viață fosilizate sau așa mai departe. Și atunci ce se întâmplă? Deoarece avem pe Marte pe Perseverance, acest rover. El are la bord 37 de tuburi de cubete, dar nu sunt niște crăsări din plastic, și în fiecare dintre aceste probe, de unde circulă la probe Marte, culege niște sol marțian, le pune în capăt și le lasă în urma lui. Câteva le lăsat în urma lui, câteva le ține cu el la bord. Pentru că, prin 2021-2030, va ajunge pe Marte acest lander. Lander înseamnă că nu e rover, adică nu are roți, e doar stă. Și acest lander va amortiza undeva aproape de unde e Perseverance. Astfel încât Perseverance se poate să vină, să se întâlnească cu el și să dea lui probele pe care el l-a colectat. Dacă nu poate să facă acest lucru, că nu cu acest lander, vor ajunge și niște elicoptere, niște elicoptere care sunt similare cu ce avem acum pe Marte, cu Ingenuity, să vă spun câteva numele despre ele. Și aceste elicoptere vor putea să prindă de jos aceste tuburi, aceste bucăți, să le aducă aici, în acest vehicul. Aici aveți un braț robotic, care probele vor fi luate, vor fi pus într-o capsulă,
capsulă care va fi în vârful unei rachete. Rachetă va fi lansată de pe Marte, spre orbita planetei Marte, acolo se va întâlni cu o altă sondă, provocată de data asta, capsula va fi transferată în interiorul acestei sonde și această sondă va aduce aceste probe pe Pământ și abia atunci vom putea analiza doar mult mai bine solul planetei Marte. Evident că și Perseverance și roverele dinaintea lui, ele sunt niște mini-laboratoare mobile, au tot felul de instrumente științifice acolo la bord, dar orice instrument științific care este miniaturizat își pierde din performanță. Dacă mai este și pregătit să fie trimis în spațiu, îi scade și anul performanța, pentru că trebuie să respecte niște limite acolo, e o temperatură deosebită, o presiune deosebită, mai sunt radiații cosmice. Deci, noi, ca cercetători, ne simțim cel mai bine în laborator, unde avem acces la spațiu mai mare, la, cum să zic, ne putem face mai bine treaba decât cu echipamente mobile sau care sunt alte planete. E foarte bine că există Perseverance, dar cel mai bine ar fi să luăm probele acestea în laborator. Și asta se va întâmpla cândva după 2030. Sunt discuții acum, dar nu cum a fost prea mult această misiune, pentru că NASA are așa, imaginează ca o plăcintă din care trebuie să taie clipul din diverse sectoare. Dacă dă cea mai bucată spre Mars în priorități, ceilalți se rămân fără ferii din această plăcintă, din buget. De exemplu, cei care ați putea să mătau Venus, foarte supărați, pentru că una din misiune a fost anulată, pentru că nu au mai fost bani. Toți banii merg la Mars în priorități. Trebuie să ne întrebăm dacă merită, într-adevăr, pentru 500 de grade de sol marțian, să sacrificăm misiuni care poate sunt un fel de interesante. Astea sunt două selfie-uri de Marte, pentru că acest robot Perseverance, ăsta mai curățel, sau Curiosity, care e un pic mai mutat, pentru că s-a mai depus praful pe el, e mai demult, e din 2016, dacă nu mă înșel acolo, și-au făcut un selfie, și așa arată un selfie marțian, și asta este Ingenuity. Este un roboțel foarte interesant, un fel de elicopter, un fel de dron, dacă vreți, care zboară pe Marte. Deci, în vârf de aceste elici, se ridică. Vede mai bine de acolo de sus și îi spune lui Perseverance să încotro să meargă. Ce pietre interesante am găsit pe suprafața marțiană. Dar ce e interesant este că Ingenuity trebuia să aibă vreo 3 zboruri. Inginerii au spus că dacă o să zboare 5 ori, noi suntem foarte mulțumiți. E bine, acum câteva zile, Ingenuity a avut al 61-lea zbor. Deci a fost planificat să zboare de 3 ori, el poate zboare de 5 ori și a zborat de, până acum de 61 de ori și nu se oprește, adică să zboare și la mai mult. Așa, putem de final. I-a spus la slide, etc. Adică să vedem ce se mai poate întâmpla în spațiu. Eu cred că suntem la câțiva ani distanță de a avea dovezi că avem viață dincolo de Pământ, altundeva pe un alt corp ceresc. Când spun viață, nu mă refer la extraterestrii, ori mari, verzi sau gri, mă refer la forme de viață care pot să fie variate. De exemplu, vă spuneam despre metanul pe Marte. Sondele de la Marte pe orbita planetei Marte și la solul pe sol, adică roverele, au detectat variații sezoniere a conținutului de metan. Acum, acest metan poate să vină la fel de bine și din roci. Deci există procese chimice prin care rocile pot să emane metan. Metanul poate să provină și din procese biologice, din metabolism. Nu știm dacă pe Marte metanul este produs de roci sau de microorganism. Rămâne să vedem. Ce după spus este că acest Perseverance, deci roverul care acum curătează probe, curătează probe dintr-o zonă care, în trecutul cu metanate Marte, când aveam râuri și lacuri pe Marte și mări, a fi fost o delta acolo. Adică relieful sugerează că acolo era o râu care se scurgea într-un lac sau într-o mare și forma o delta. Și dacă vrei să cauți lume de viață, le cauți unde ai aluviu foarte multe și unde râul aduce, nu știu, ochii de benci, de scoici, ce vezi dumneavoastră, și ne depozitez în această delta. Deci această delta, craterul E0, cum îi se spune oficial, ar putea să găzduiască forme de viață dacă pe Marte cândva a existat sau mai există și astăzi viață. Nu știu. Urmează să vedem după ce aducem acele probe, după alte misiuni și mai departe. Deci Marte e una din locuri, unul din locurile din sistemul solar, dar am putea să găsim fie viață, fie urme ale vieții din trecut, din trecutul geologic. Europa, continentul, satelitul lui Jupiter.
Știam despre Europa deja că are un ocean sub crusta de gheață care îl înconjoară, un ocean care este cald, pentru că miezul planetei se contractă și se dilată în funcție de mare, de gravitaționale generate de Jupiter. Jupiter este uriaș, este gigant. Și atunci miezul planetei pulsează, miezul satelitului. Europa pulsează și încălzește. Cu o cantitate foarte mare de energie, încălzește oceanul ăsta planetar. Pe Europa există mai multă apă decât pe Pământ. Să ținem bine minte lucrul ăsta. Problema cu Europa este că este o acoperită de o crustă de gheață, prin care de când în când mai scapă niște gaze și nu știu de ce se mai întâmplă acolo. E bine, până din știrile recente, de-a multeva zile, este că pe Europa a fost descoperit dioxid de carbon. Adică carbon. Carbonul este indispensabil vieții, așa cum știm oameni, pentru că poate să formeze acele catene foarte lungi mai departe. Nu înseamnă că este dovadă că pe Europa este viață. Este doar un indiciu că ar fi bine să ne uităm mai atent la Europa de acum înainte. La fel și cu Enceladus. Avem un ocean cald, că este sărat oceanul de pe Enceladus și de pe Europa. Exact ca și pe Pământ. Deci, există aceleași condiții. Dacă pe Pământ a avut viață, de ce n-ar fi apărut și pe Enceladus sau pe Europa? Cu Venus este o altă poveste. Acum, vreo 2 ani de zile, o echipă de cercetători britanici, dar serioși până acest moment, au descoperit urmele a unei substanțe care se numește fosfina în atmosfera planetei Venus. De câte știm noi, fosfina se produce mai ales în microorganisme. Se poate produce și natural însemnând nu microorganisme, adică fără procese metabolice, dar concentrații mult prea mici. Iar ce au descoperit acei cercetători sunt niște concentrații destul de mari de fosfină. Din păcate, datele aici sunt un pic controversate, pentru că nu au putut să fie verificate de la cercetători și rămâne să ne mai uităm cu atenție la Venus, să vedem dacă are cum are fosfină și de unde vine fosfina asta. Dacă vine de la fulgere, să vedem că așa se poate produce, sau dacă vine de la microorganisme, în care, chiar dacă Venus are niște condiții efectiv, cum să zic, e iadul la suprafața lui Venus, e foarte cald, e presiune foarte mare, nu preexistă viață, prea mă gândesc că ar fi viață pe suprafața lui Venus, dar la altitudini mari de 60 de kilometri e mai bine, e un pic mai răcoare acolo, sunt și vapori de apă, deci nu e chiar așa de rău și ne putem imagina niște forme de viață care să se dezvolte în acești nori venusieni, unde nu e acid sulfuric la suprafață, ci e mutată. Și tot o știre recentă, de acum câteva zile de săptămâni, este o descoperire a telescopului spațial James Webb, care s-a uitat el așa la spectrul unei exoplanete, unei planete aflate în jurul unei peste Soarele, și a descoperit ceea ce pare să fie sulfură de dimetil din atmosfera acestei planete. Ei, sulfură de dimetil este o altă substanță despre care noi știm că poate să fie produsă de alte organisme de vii. Încă o dată, nu este un indiciu clar și, cum să zic, chiar și NASA, în comunicatul de presă, a spus că datele trebuie să fie verificate. Dar este așa un keyword după care ne putem uita în diverse alte aspecte, la alte instrumente, să vedem dacă și acolo există această sulfură de dimetil și dioxid de carbon, nu doar așa. Deci, peste câțiva ani, să zicem 10, 20, 30, 40, 50 de ani, eu sunt convins că vom avea niște dovezi destul de clare că viața există și în alte părți decât pe Pământ. Nu neapărat viața inteligentă, nu că noi am fi foarte inteligenți, dar poate viața poate într-o stare de dezvoltare mai puțin complex decât a noastră. E foarte posibil. Asta este știrea pe care eu aștept în următorii ani. Un alt domeniu foarte interesant și despre care aș fi putut vorbi o oră doar despre asta este ceea ce se numește apărarea planetară. Și sunt așa ca într-un film cu supereroi și este foarte important pentru că este o oră planeta noastră. Este vorba despre asteroizi care pot să vină să ne pună ca pe cer. Dar este destul de dinozauri, noi avem instrumentele cu care ne putem apăra acești asteroizi, pentru că în 2022 a fost lansată misiunea DART, o misiune europeană americană, care a lovit un asteroid și a modificat orbita. Și asta este o poză făcută de Hubble, în care în centru avem Dimorphos, cred că se numește, e un asteroid care se învârte în jurul unui radius destul de mare, dar impactul a făcut ca perioada de rotație să fie modificată. Este pentru prima dată în istorie când omul modifică perioada de rotație a unui obiect ceresc. Se întâmplă un lucru foarte important, adică a trecut deja într-o nouă eră.
Ce vedeți aici sunt niște puncte, care, niște bolovani care au fost expulsați din urma impactului și care au căzut sau s-au mișcat împreună cu acest asteroid. A fost doar un test, nu s-a modificat, el nu s-a putut de mare asteroidul, nu era unul periculos. Unul periculos este Apophis. Apophis se apropie peste câțiva ani, în 2029, destul de mult de Pământ. Nu e periculos, o să se ciocnească de Pământ. Dar dacă ar face-o, ar crea destul de mari probleme. Și atunci, în misiunea Osiris-Rex, care a pus pe Pământ niște probe de pe un alt asteroid potențial periculos, Venu, probele despre care am aflat multe miercuri, pentru că miercuri NASA va deschide capsula și le putea vedea, sonda a trimis capsula de Pământ și apoi a plecat mai departe să analizeze și acest asteroid Venu, în jurul căreia va ajunge în 2029, deci când Venu se, când Apophis se apropie de Pământ. Deci este un alt domeniu în care eu aștept în următorii ani dezvoltări foarte importante, pentru că trebuie să ne punem la punct aceste unelte prin care să ne putem apăra de viitori asteroizi periculoși. Dar vestea bună este că în următoarea sută de ani, niciun mare asteroid nu va răluti Pământul. Vor mai fi impactul cu procederea aceea BINS, de exemplu, care ne va da pe surprindere, dar niciun asteroid care se pune la capăt speciei noastre, în următoarea sută de ani, sigur, pentru că peștea mare, cam știm, eu cam văzut și știm pe unde sunt. Și avem timp 100 de ani să ne perfecționăm aceste unelte de apărare planetară. Dacă vreți să aflați multe despre spațiu, citiți Revista Știință și Tehnică. Eu am și un newsletter, dacă stați cu lucrurilor, puteți abona gratis la newsletter, se numește Buletin Cosmic. Dacă nu apucați să scanați, țineți lucrurile Buletin Cosmic, căutați pe Google și îl găsiți. Așa pot fi gratuit. Am și un site, parcei.ro, așa un site pot fi mai întâlnire pentru public, să fie cu notițe. Sunt niște tabele acolo și e mai complicat de urmărit, dar din cosmic e pentru public și e foarte... Încerc mai mult să aduc la zi săptămânal. Zi săptămânal puteți să primiți în Unibox știri. Sunt și pe Facebook, dar Facebook are algoritmii buni, știți foarte bine. Și Buletinul Cosmic, dacă e nu, se întâlnă direct în Unibox. Deci nu contează dacă algoritmul decide una sau alta, vor primiți în fiecare joc. Gata, ați scanat toți? Poți scanat de toate? Ok. Deci, după cum ați văzut, se întâmplă foarte multe lucruri în spațiu. Și, pentru că se întâmplă foarte multe lucruri în spațiu, eu zic că trebuie să fim pregătiți de mici, sau copiii, trebuie să fim pregătiți de foarte tineri, mai mult tineri, că sunteți cei mai tineri de aici dintre voi, ca să înțeleagă ce se întâmplă în spațiu, ca să fie pregătiți pentru ce urmează, pentru, iată, descoperirea de care spuneam. Și ăsta este unul din motivele pentru care am scris această carte, care se numește Bulgie din Galaxie. Și este o carte specială, pentru că a scris-o eu, dar are trei chestii pe care am declarat de acest libru de om. Eu sunt părinte, am copil de 6 ani și știu foarte bine că librările sunt bine de cărți despre spațiu. Ceea ce este îngroapă foarte bine și mă bucur că este așa. Dar cartea asta este în evidență pentru că o dată, invitatul special este Dumitru Bunan. Sigur ați auzit de el, este singurul cosmonaut român care a ajuns în spațiu. Cosmonaut, cosmonaut, nu zic cum vreți. Apare în carte cu sfaturi pentru copii, vă explică tot ce se mai întâmplă. E o prezență foarte, foarte binevenită. În al doilea rând, o altă chestie interesantă, avem codul QR în carte. Deci informația nu este tipărită și, cum să zic, primată. Tot timpul este adusă la zi, pentru că cu aceste coduri QR veți putea, de exemplu, vedea fazele lunii. Da? Spuneați codul QR și vedeți cum arată luna pe cei care cumva din urmă și puteți să vedeți un telescop sau cu furică. Sau spuneați codul QR și vedeți cum arată soarele. Deci sunt asupete soare sau nu, pentru că avem niște sateliți în jurul soarelui care sunt mereu cu ochi pe soare. Nu știu, alte coduri QR o să le găsiți până dacă răspuniți cartea. Și o a treia chestie interesantă, zic eu, și unică pe piața românească, este faptul că acum 2 ani de zile s-a creat de către grupul SRO și în colaborare cu Agenția Spațială Română, o programă pentru o materie opțională în ciclu primar, care se numește Start la natura cunoașterii Universului. Deci cei mici din clasa de 1-4 pot să învețe astronomie la școală, se spune așa, astronomie, dar nu se numește doar astronomie, adică nu doar constelații, telescoape și stele lună, soare, ci la natura cunoașterii Universului, deci cam tot ce înseamnă spațiul cosmic, inclusiv astronomie.
Și atunci manualul vine ca un suport de curs pentru această materie opțională și el chiar este avizat de Ministerul Educației, chiar acum recent, în 28 septembrie s-a primit avizul, deci poate să fie folosit la clasă. Acum, nu este scris să fie folosit doar pentru clasă, este scris să-l aveți și acasă în biblioteca, pentru că una din criticile pe care am primit-o la această carte este că nu trebuie să scrie ori pentru cei mici. Și am știut lucrul ăsta, dar nu este o carte destinată exclusiv ca să fie citită de copii. Este o carte pe care părinții sau învățătorii sau educatorii să o traducă copilul, adică să o folosească ca o referință și să le explice copilul ce se întâmplă cu Ilie și cu Matilda. Ilie este copilul, ca să nu v-ați spus. Și Matilda este pasărea care este mai înțeleagă și care mai ghidează, alături de mine, pe Ilie.